Bună ziua și bine v-am găsit la Sezon Agricol. Cu siguranță mulți din voi au semănată iarbă verde în grădină sau careva doar planifică să facă această însămânțare și foarte mulți fac greșeli mari când cosesc această iarbă, fiindcă iarba cosită se aruncă la gunoi. Deci astăzi voi povesti despre niște lucruri interesante care se pot face cu această iarbă. Este o comoară care nici într-un caz nu trebuie să o aruncăm. Nu uitați să puneți un like, să vă abonați acestui canal, fiindcă astfel veți fi primii din cei care vor viziona filmulețele nou apărute. Iarbă proaspăt cosită, atât cât și iarba deja uscată, se poate folosi ca mulci atât pentru plante multianuale, cum și pentru plante anuale, cum ar fi cele leguminoase, dar pe care o folosim pentru mulci, cea proaspăt cosită, ori iarba deja care este uscată. Care este diferența? Cum acționează această iarbă și cât de corect este să folosim iarbă proaspăt cosită? Chiar acuși vă voi explica. Deci, pentru început, haideți să vedem care sunt avantajele și dezavantajele folosirii ierbii în calitate de mulci, anume ierbii proaspăt cosite. Deci, un miros nepomenit de plăcut. Acest miros, apropo, este o reacție a ierbii la traume pe care le-a primit în timpul cosirii. Anumiți hormoni elimină anumite substanțe care preîntâmpină restul ierbii, că este careva pericol, dar despre această temă vom vorbi în alt filmuleț. Deci haideți să vorbim astăzi care sunt avantajele și dezavantajele. În primul rând, dezavantajele sunt că în această iarbă proaspăt cosită se află foarte mulți dăunători, cum ar fi, spre exemplu, afidele, cicadele, careva insecte înțepătoare, pe care noi le putem transporta chiar la baza pomilor sau a plantelor leguminoase de la noi din grădină. Al doilea dezavantaj este că trebuie să fim foarte atenți la grosimea acestui strat de mulci din această iarbă proaspăt cosită, fiindcă dacă grosimea stratului va fi mai mult de 5-6 cm, atunci, în primul rând, noi vom avea un miros neplăcut de la această iarbă, fiindcă se va porni un proces de fermentare care emană un miros înțepător acrui care nu le place practic la nimeni. De aceea, grosimea mulciului trebuie să fie de aproximativ 2, 3, 4, maxim 5 cm. În cazul când folosim iarbă proaspăt tăiată pentru mulcire, atunci se începe un proces de fermentare fierbinte, se zicem că descompunere fierbinte. Ce înseamnă acest lucru? Această iarbă se aprinde și aici încep să se distrugă toți patogenii, fiindcă temperatura în interior va fi foarte ridicată și toți patogenii vor pieri. Dar acest lucru iarăși acționează avantajos chiar și în cazul când noi vrem să plantăm ceva mai timpuriu în sol. Solul este încă rece, dar această fermentare fierbinte a stratului de mulci din iarbă proaspătă va ridica temperatura solului, ceea ce va permite o plantare mai timpurie a semințelor. Deci, cam acestea sunt dezavantajele ierbii verzi, adică proaspăt cosite. Dar dacă este să vorbim despre avantajele ierbii proaspăt cosite, atunci, cu siguranță, este un avantaj foarte mare această fermentare fierbinte, fiindcă în procesul fermentării fierbinți se emană foarte mult azot. Deci, practic, toată puterea naturii care se conține în această iarbă, noi o transmitem în sol. Se emană acest azot prin ploaie, acest azot este spălat și infiltrat în sol, ceea ce este un avantaj evident foarte mare. Însă, cu această iarbă proaspăt cosită se poate mulci doar în prima jumătate a verii și primăvara și prima jumătate a verii, fiindcă, cum am mai spus, se degajă foarte mult azot. În timp cât plantele sunt doar în proces de dezvoltare, ele au nevoie de cantități mari de azot ca să se dezvolte, dar în timpul coacerii legumilor, acest azot deja nu este binevenit, fiindcă însăși legumele deja vor conține o concentrație mare de azot, ceea ce este dăunător pentru organismul uman. Deci, ținem minte, cu iarba proaspăt cosită se face mulci doar în primăvara și prima jumătate a verii. Al doilea avantaj a folosirii ierbii proaspăt cosite pentru formarea stratului de mulci este
simplicitatea formării acestui strat de mulci, fiindcă nu avem nevoie de suprafețe unde să uscăm această iarbă, să o deshidratăm, să o protejăm de la precipitații și multe altele. Deci, imediat după ce am cosit, după ce s-a umplut cositoarea cu această iarbă proaspăt cosită, se împrește, se presoară în jurul pomilor, la baza pomilor, se presoară pe rând între plante leguminoase. Deci, simplicitatea constă în faptul că imediat după cosire noi putem presura împrejurul pomului, împrejurul plantelor leguminoase, într-un strat subțirel. Deci chiar și să fie el de jumătate de centimetru, de 1 centimetru acest strat, după fiecare cosire acest strat se va îngroșa, adică vom adăuga câte 1 centimetru după fiecare cosire. Evident, fiecare cunoaște că pe timp de o vară se cosește nu o dată și nu 2 ori această iarbă și de aceea până la jumătate de vară acest strat la sigur va ajunge chiar și până la 10 cm și cel mai important este că nu va fi prea gros strat de iarbă proaspăt cosită, deci nu va fi această fermentare fierbinte care va emana un miros, dar treptat aceste straturi se vor usca și deci când vom înveli ultimul strat, primul strat deja va fi descompus și tot azotul va fi asimilat în sol. După ce am vorbit despre avantajele și dezavantajele folosirii ierbii proaspăt cosite pentru formarea stratului de mulci, haideți să vorbim și despre iarba uscată, deci care sunt avantajele și dezavantajele. În primul rând, în iarbă uscată noi deja nu mai avem niciun dăunător. Spre exemplu, afidele, ele pur și simplu vor pieri, țicadele, ele vor pleca, fiindcă nu vor mai avea cu ce se hrăni. Tot tipul de insecte înțepătoare iarăși vor abandona această iarbă, ea este practic curată, lipsită de orice dăunător. Deci riscul de a aduce dăunători în plantele noastre este foarte mic. În al doilea rând, grosimea acestui strat poate fi practic oricare, începând cu 1 cm și până la 10 cm. El nu mai este, nu se mai fermentează, el deja este uscat. Dezavantajul este că deja conține mai puțin nutrienți, mai puțin azot, chiar și fiindcă acest azot a fost evaporat în timp ce se usca, însă el protejează foarte bine solul, fiindcă în urma folosirii acestui strat de mulci cu iarbă, fie uscată, fie proaspătă, structura solului se schimbă radical, el devine mai poros. El mereu își păstrează umiditatea, fiindcă acest strat de mulci nu permite să se evapore apa din sol. Deci chiar și buruienile nu reușesc să crească, fiindcă ele sunt lipsite de soare și oricum azotul care îl mai avem în această iarbă, nutrienții, toți micro și macroelemente pe care le conține această iarbă, ele oricum vor pătrunde în sol, prin asta fertilizând natural, ecologic solul și anume în zona plantelor fructifere sau leguminoase. Sper că acum vă este clar că nu este bine să aruncăm iarba cosită, fiindcă ea conține o bogăție mare pe care o oferă natură și această bogăție o putem oferi plantelor care le cultivăm la noi în grădină. Deci vă mulțumesc pentru atenție, vă spun succes și spor la treabă!